Nu cred că s-a gândit nimeni, nici măcar eu până la momentul videoclipului ăstuia, care sunt cu adevărat îndatorile și necesitățile unui shutdown guvernamental. Lucrurile parcă vin de la sine și se interpretează a fiind o discrepanță între republicani și între democrați. Ei bine, dragilor, lucrurile au o însemnătate mult mai mare decât ne puteam da noi seama. Acum câteva săptămâni, o săptămână sau două, am postat pe grupul de Discord o poză cum că există o teorie pe care Elon Musk a dat-o la podcastul cu Joe Rogan. Hai să ne uităm mai întâi un pic la tot ce se întâmplă cu o poză pe care eu o am în vedere aici și o să vi-o pun și voi aici pe ecran. Ăsta mai exact este timeline-ul în care s-au întâmplat toate shutdown-urile guvernamentale tocmai din 1976 până în anul curent 2025, cum vedem în poză. Și vedem că este cea mai mare de până acum, cea mai lungă perioadă în care Guvernul Statelor Unite a rămas închis. Păi da, nu se înțeleg democrații cu republicani. Ei bine, haideți să vă arăt și videoclipul ăsta, să înțelegem oarecum o perspectivă diferită a lui Elon Musk când vine vorba de acest shutdown guvernamental. Vorbește efectiv de decizia lui Donald Trump de a menține guvernul american închis. Hai să vedem videoclipul. The reason you have the standoff is because if the hundreds of billions of dollars to create a financial incentive to have this giant magnet to attract illegals from every part of Earth to these states, if that is turned off, the illegals will leave because they are no longer being paid to come to the United States and stay here. Wow! Bun, deci vedem planul democraților într-adevăr de a câștiga vot. Cum vor ei să câștige voturi? Asta este o simplă teorie și pe care Donald Trump o are și el la rândul lui în considerație, în viziune, în momentul în care se gândește pe toată plaja politică americană de democrați, cum ar încerca el să stopeze toată situația asta prin încetarea acțiunilor guvernamentale. În a îndepărta imigranții ilegali veniți în America este o metodă prin care el oprește finanțarea tuturor instituțiilor care asigură deportarea de imigrați, frontierele, le constrânge în a își oarecum înceta activitatea, pentru că nemai având fonduri financiare pentru salarii, angajați și așa mai departe, guvernul este închis, iar activitățile lui sunt limitate, restrânse la doar câțiva membri care își fac activitățile obligatorii. O postare de la mine cu ceea ce s-a întâmplat și oarecum o definiție a cuiva, a unui influencer după X, pe care am găsit-o și eu și mi-a plăcut efectiv cum a dat-o. Deci, Elon Musk blows Joe Rogan minds with theory of government shutdown. Musk, the reason you have the standoff is because if the hundreds of billions of dollars to create a financial incentive, adică incentive însemnând banii pe care pot să-i dea mai departe oamenilor care au nevoie de acele incentives, adică oamenii veniți ilegal, to have this giant magnet to attract illegals from every part of Earth to those states. If that is turned off, the illegals will leave because they are no longer being paid to come to the United States and stay here. Și am zis eu mai departe, asta mi-a spart mintea, chiar mi-a spart mintea, pentru că nu m-am așteptat ca așa de un guvernamental să fie atât de meaningful pe cât părea el inițial. Deci să înțelegem puțin din ce înseamnă shutdown-ul guvernamental și ce implicații are în controlul populației americane. Shutdown-ul în viziunea lui Musk este o pârghie prin care omul nu mai primește incentives, deci ajutoarele sociale nu mai vin pentru imigranții veniți ilegal în America, ei pleacă pentru că nu pot trăi, iar activitatea se rea după cu lichidități mai multe pentru cetățenii americani. Gadem, puteți să spuneți ce vreți despre Trump, dar nu că e fraier. Asta a fost opinia mea personală legată de ideea lui Trump de a opri fondurile ilegale pentru imigranți și hai să vorbim un pic oarecum și despre partea asta de impact financiar pentru piețele de capital când vine vorba de încheierea shutdown-ului guvernamental. Și de ce să vorbim despre impact? Păi, la urma urmei, un guvern care se închide trebuie să se redeschidă și el la un moment dat. Și aici vine postarea asta în care Trump spune că ar trebui ca tot Senatul să rămână acasă, să rămână în oraș și să se ocupe de a redeschide guvernul american, pentru că asta este targetul lor în momentul de față. După 30 de zile de shutdown, au început să prioritizeze redeschiderea guvernului american. După o lună în care oamenii cu funcții din guvern și organizații plătite de către guvern nu și-au primit banii timp de o lună și câteva zile. O lună și 8 zile, mai exact 38 de zile.
Trump este destul de deștept când vine vorba de cum să abordeze lucrurile astea și cu imigranții ilegali și cu voturile pe care democrații încercau să le adune prin a-i aduce pe acești imigranți veniți ilegal în Statele Unite. Să vorbim un pic și de niște certuri, pentru că vreau să vă iau un pic și pe certurile noastre. Impactul este destul de serios când vine vorba de certul S&P-ului. Și ce se întâmplă? Noi în momentul de față să ne raportăm un pic de tot în videoclipul ăsta la piața cripto, pentru că ne-am săturat să vorbim doar de cripto, doar de alea. Mai vorbește și de altceva, de alte subiecte. Pentru că abordăm foarte multe subiecte pe canalul ăsta. By the way, lasă și tu un like, un coment și un subscribe, pentru că l-am documentat bine videoclipul ăsta. Să vedeți și voi aici o părere. Sper că ți-am dat lumea peste cap cu tot ce se întâmplă. Revenind la S&P și la efectul pe care shutdown-ul guvernamental l-are asupra acestui chart, asupra acestui index, se află în acest indicator. Dragilor, ăsta ce vedem noi în momentul de față sunt perioadele de shutdown istorice pe care le-am marcat de fiecare dată pe chart. Și hai să ne uităm un pic la ce s-a întâmplat când shutdown-ul guvernamental a intervenit în prețul S&P-ului. Cunoaștem perioada noastră actuală în care ne aflăm, este marcat cu galben, nu știu de ce a ales băiatul ăsta, dar dacă eu încerc să le schimb. Fiți atenți! Pe familia mea, dacă eu știu așa ceva. Cine s-a gândit, să facă mizeria asta? Îți dai seama, Chinezul a zis că nu poate să vândă din cauza S&P-ului. Chinezul este deștept. S-a simți bluzii, doamna. S-a simți bluzii. Scuzele mele pentru toate persoanele de origine asiatică care se uită la mine. Bun, și hai să vedem ce s-a întâmplat de-a lungul perioadei astea. De regulă vedem că inițial am avut o scădere, doar că pe revenirea, adică în perioada de government shutdown, am avut o relansare, o urcare destul de frumușică. Hai să mergem mai în spate, să analizăm tot ce s-a întâmplat în timpul și după perioada de shutdown guvernamental. Vedem că prețul poate are o corelare sau nu și cu perioada de dinainte, cum am văzut și aici, dar în momentul în care prețul a revenit, atunci s-a dat drumul la government shutdown. Cu același președinte în spate, Donald Trump, lucrurile au stat un pic mai diferit. Prețul a coborât, după care în timpul shutdown-ului guvernamental a crescut. Și vedem că raliul ăsta a fost destul de susținut până în momentul lui 2020, mai exact tăierea de rate pe care am văzut-o. Da? Nu mai intrăm în politică, am studiat-o recent. Tot cu Donald Trump în spate, lui ăsta îi plac shutdown-urile guvernamentale rău de tot. Piața a făcut raliu, a mai făcut încă un raliu semnificativ fix în perioada aia, de la 2810 până la 2871, adică într-o săptămână a făcut încă un raliu de $70, de $60 de fapt. Și după care a venit o scădere, dar după, iarăși, am ajuns deasupra prețului. Aceeași situație pe acțiunea de preț. Prețul a venit, a corectat un pic, chiar și în timpul guvernului, în timpul închiderii guvernamentale, a corectat, a revenit și a făcut iarăși all-time high până s-a corectat din nou. Mergem un pic mai în spate. Aceeași acțiune de preț, vedem cum în timpul shutdown-ului prețul face iarăși raliu, atinge niște maxime, corectează până la finalul celei de-a doua perioade de shutdown, după care iarăși face raliu masiv. Mai avem altceva? Mai avem, bineînțeles. Aici vedem un bottom, dacă se mai vede deja, că nu știu dacă se mai vede. Prețul face bottom în momentul ăsta, după care vedem câteva urcări pe următoarele săptămâni. Același lucru și iarăși. Bottom cu urcare, iarăși aici direct urcare, un mini bottom aici și după care urcare. Deci vedem că de regulă opririle astea, observăm că pe market lucrurile arată foarte bine în momentul în care apar aceste închideri de guvern și totodată și redeschiderile de guvern sunt bune. Psihologic vorbind, închiderea nu ar trebui să fie bună. Este un news bearish, dar piața reacționează bullish. În schimb, redeschiderea de guvern american este un lucru bun pentru că oarecum coboară din incertitudinea care se formează în market în timpuri precum ăsta. 38 de zile în care nu am primit news-uri legate de inflație, legate de șomaj, legate de prețurile care se consumă, dacă marketul este bun într-o poziție în care poate să mai crească și multe alte variabile care nu au fost valabile de-a lungul perioadei de shutdown.
ce văd să se întâmple, ca să trag și niște concluzii pentru videoclipul ăsta, este posibil ca toate lucrurile astea să fi fost oarecum și aduse spre Jerome. Donald Trump s-a gândit, neavând news-uri, neavând pârghii evidente care să-i dea conotații că economia merge bine sau rău, el poate să interpreteze odată când lucrurile astea vin, fără să mai aibă timp de reacție foarte, foarte mult, să taie bazat pe ce news-uri are în momentul de față. Închiderea guvernului să aibă și o trimitere spre Paulică ca acesta să taie pe mai departe. Spune-mi ce părere ai despre videoclipul ăsta, despre guvernul american care încă este închis 38 de zile. Lasă și tu un comentariu, un like și un subscribe și ca de fiecare dată, eu sunt Eduard, voi sunteți pupați și ne auzim în videoclipul următor. Let's go!